proiect susținut de Primăria Municipiului București prin Administrația Monumentelor și Patrimoniului Turistic, în cadrul programului București Centenar. Timp de 57 de ani, parohia Măicăneasa din Vatra Nouă, din partea de nord-vest a Bucureștiului, a avut doar o capelă mică pentru cele trebuincioase credinței. Dar, din anul 2008, de când s-a înălțat pe șoseaua Gheorghe Ionescu Sisești, o splendidă biserică albă cu hramul Pogorârea Duhului Sfânt și Sfântul Antonie cel Mare, enoriașii, în mare parte oameni foarte tineri, au un locaș adecvat în care se adună pentru împlinirea celei mai scumpe năzuințe umane, întâlnirea cu Dumnezeu. Dacă în cartierul Vatra Nouă există familii vechi, oameni în vârstă, care sunt aici poate de 80 de ani, de 70 de ani, de 60 de ani, pe Sisești propriu-zis, aici unde se construiesc blocuri noi sau clădiri noi, sunt mai mulți tineri. În general sunt cupluri, căsătoriți și se vede cu copii mici. Și să-i vedem duminica să se umple biserica de copii la liturghie, să se împărtășească la ora 11. Am stabilit această oră ca să fie, să știe toată lumea când se împărtășesc copiii. E poate cea mai mare bucurie acestei parohii. E ca cum ar fi ca la o grădiniță. Înțelegeți? Când se strâng foarte, foarte mulți copii odată, așa se întâmplă duminica. Numele parohiei vine de la Măicănești, numele localității existente în acest spațiu, de peste 6 secole. Ne aflăm într-o biserică relativ nouă, care a fost construită, a fost finalizată, ca să spun așa, în 2008. Pictura a fost finalizată în 2012 și a fost ființită biserica de curând în 2016. Fostul paroh, părintele Tudose Butoi, este cel care a început în anii 90 demersurile necesare construcției noii biserici, ocupându-se în mod special de achiziționarea terenului. Odată cu sosirea următorului paroh Mihai Lup în anul 2001, a început efectiv construcția bisericii actuale, cu sprijinul primăriei sectorului 1 și a ctitorului Paul Petre Țârdea. A fost un entuziasm al oamenilor, al comunității din Vatra Nouă. Oamenii și-și doreau să aibă o biserică ceva mai mare. Deci primul efort a fost acela al comunității. A fost o mobilizare generală a acestei comunități cu puterile care, desigur, nu erau foarte, foarte dezvoltate din punct de vedere financiar. Comunitatea a fost prezentă tot timpul alături de Părintele Mihai. Din păcate, atât preotul Mihai Lup, cât și ctitorul Paul Petre Țârdea au plecat la Domnul în anul 2013, la doar câteva luni de la finalizarea picturii în frescă. Amândoi erau oameni tineri, unul avea 46 de ani și celălalt 49, când au plecat pe drumul veșniciei. Acum odihnesc unul lângă celălalt în curtea bisericii, veghind din ceruri maiestoasa biserică a parohiei Măicăneasa din Vatra Nouă. Proiect susținut de Primăria Municipiului București prin Administrația Monumentelor și Patrimoniului Turistic, în cadrul programului București Centenar.